vă arăt o viață de om normal în Praga. Pentru că la turiști este prea scump și sigur nu este experiența adevărată, adică este o experiență de turist mai desfigurată, sau cum să zic, dar e super mișto, chiar îmi place foarte, foarte mult. Una cu 5 lei, adică 5 lei. Already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away. Salut, sunt Madi, stilist vestimentar și stewardeză. Știu că v-am promis că următorul video pe YouTube va fi din Praga, dar din păcate am fost deja de 2 ori din Praga de atunci, de când am filmat ultimul filmuleț, dar din păcate nu am avut timp deloc să filmez pe YouTube. Am postat ceva stories și reels pe Instagram, dar așa să stau jos și să filmez ceva, chiar nu am avut timp deloc. De dimineața până seara am avut treaba acolo. Dar stați liniștiți, sigur o să urmeze, pentru că vreau să fac, să vă arăt unde mergem noi localii la masă în Praga, unde mâncăm, nu numai locurile turistice, dar și restaurante mai ieftine, mai bune, cu mâncare tradițională sau nu numai. Pur și simplu ce puteți face în Praga, poate. Nu știu dacă o să mă axez pe lucrurile turistice, pentru că sunt mii de videouri cu asta, dar așa, să vă arăt o viață de om normal în Praga. Pentru că eu când călătoresc undeva, asta îmi place cel mai mult, să găsesc locurile unde se duc locals, nu turiștii, pentru că la turiști este prea scump și sigur nu este experiența adevărată, adică este o experiență de turist, nu o experiență de local. Dar am o noutate care adică un loc unde mergeam în Praga foarte, foarte mult, de unde îmi cumpăram foarte multe lucruri pentru casă și nu numai. Și chiar eram foarte tristă că aici în București nu se găsește. Și de multe ori chiar cumpăram de la locul respectiv din Praga și îl puneam în cufăr și îl puneam în bagaj și veneam cu ele în București. Locul acesta se numește Action. Nu de mult am aflat că s-a deschis și în București. Din câte știu, nu s-a deschis de multă vreme, așa că, nu știu, poate chiar de câteva săptămâni doar. Așa că vreau să vă arăt ceea ce cumpăr eu de obicei de acolo, care sunt lucruri care le folosesc zi de zi și nu numai. Mie chiar îmi place Action foarte mult, sunt lucruri ieftine, dar și de calitate. Adică unii compară cu Pepco sau Tiger, ceea ce pentru mine nu cred că este chiar comparabil, pentru că în Pepco nu sunt așa de calitate ca în Action. În Action sunt și niște branduri care sunt cunoscute în Europa și folosite și le puteți cumpăra și de la alte magazine, dar aici sunt de obicei mai ieftine. Nu știu cum fac asta, dar eu am fost ieri la Action-ul ăsta din București, din Bragadiru. Pentru mine este un foarte mare minus locația. În Bragadiru, eu normal aș ajunge într-o jumătate de oră, dar când este normal în București, adică am plecat pe la ora 12, cred că de la mine, de aici, și am ajuns, scria 35 de minute și tot am ajuns, nu știu, în 40-50. Și când am întors a fost deja 4-5, cred că am făcut o oră jumate pe drum. E chiar oribil, pot să spun că mi-a fost și rău în mașină, nu suport când se merge în oraș și mai mult stăm decât mergem, adică pentru mine e oribil, îmi vine rău, nu știu. Cred că este pentru mine mai ușor să merg la aeroport și să zbor o oră jumate până în Praga și să mă întorc ca să cumpăr de acolo, decât să mă duc o oră jumate până în Bragadiru. Dar na, hai să zicem că e ok, mergem cu mașina, ne intră mai multe lucruri și nu mergem așa de des. Adică mi-ajunge
o dată pe lună să mergem acolo, de exemplu. Deci, haideți să vă arăt ce lucruri îmi cumpăr eu de obicei și ce mi-am cumpărat și de data asta. Știu, sunt stilist vestimentar și stewardeză, nu interior designer sau ceva de genul ăsta, dar filmulețul ăsta o să fie mai mult despre casă, nu de îmbrăcăminte sau de călătorii. Dar am zis că poate vă interesează ce puteți găsi în Action. Stați că mi-am adus aminte și de două lucruri care deja am început să le folosesc și nu sunt în cutia asta. Le iau și vin. În afară de Action am mai fost și la Sinsei. Acolo am luat doar câteva lucruri, o să vă arăt asta prima dată și după aceea vă arăt și din Action. Deci, din Sinsei mi-am luat această păturică. De-abia aștept să pun la spălat ca să pot să o folosesc. Este foarte fluffy, e super mișto și a costat 50 de lei. Cred că o să meargă bine aici, de ton, așa. Și nu aveam pături, adică, bine, aveam pături, aveam peste așa roșii, dar am zis că poate nu vreau tot timpul să am așa culori aprinse de roșu și poate vreau ceva mai neutru. Mai departe, din Sinsei, am în coșul de la Sinsei din aplicație, deja cred că o lună de zile, acest set. Și tot ziceam să pun, să trimit comanda sau să nu o trimit. Și când am fost ieri în Sinsei și am găsit toate lucrurile acolo, am zis, ăsta e un semn, trebuie să le cumpăr imediat, mai ales că era și la reducere de Black Friday. Dacă cumperi de peste 150 de lei, ai 20% reducere sau ceva de genul ăsta, 5, nu știu, era ceva reducere acolo. Și desigur a trebuit să profit de asta, mor după cana asta. Este imensă. De exact de ceai iarna, când stai la televizor și îți faci dita mai cana de ceai și privești un film. E super, super mișto. Am luat două. Una pentru mine, una pentru soțul. Am zis că dacă iau un set de 6, nu-mi intră în bucătărie. Da, și așa este. Este așa un pic mai desfigurată, sau cum să zic. Dar e super mișto. Chiar îmi place foarte, foarte mult. Așa cozy. Și în set vine bine, dar nu le văd să le folosesc împreună, dar un bol. Am zis că de salată pentru Crăciun o să fie bună. În Cehia se mănâncă salată de cartofi, ca un fel de salată băf. Cum avem noi salată băf, așa au ei, se numește salată de cartofi. Este similară, au niște diferențe mici sau mari, depinde acum de familie, și că în România este fiecare familie are rețeta ei și ne certăm dacă se pune sau nu se pune mazăre, dacă se pune sau nu se pune ardei, bla bla. Așa au și ei, ceva de genul ăsta, dar asta se mănâncă de Crăciun, în ziua de Crăciun se mănâncă salata lor de cartofi. Așa, și o tăviță așa pentru servire, care cred că o să o folosesc pentru Christmas cookies. Din Sinsei, ca să adaug lucruri până la suma de 150 de lei, am mai luat aceste două strecurători, sau cum se numesc, tot așa pentru ceai, așa și așa. Bine, nu numai din cauza reducerii am luat, eu chiar aveam nevoie și am zis super că au avut. Una este așa, deci vine direct, fac ceaiul și pun așa. Și a doua este cu un lănțișor și este bună, cred eu, pentru când fac ciorbă. Îmi place să pun condimentele la un loc ca după aia să le scot ușor. Și nu aveam, așa că asta e cam bună. Și cam asta este haul din Sinsei. Total am dat 120 de lei după reducere.
cred, pe tot. Și cred că am cumpărat destule, adică sunt happy. Așa, să trecem mai departe la lucrurile ce mi-am cumpărat din Action. Deci, ceea ce folosesc eu cel mai des din Action sunt soluția asta de curățat Multi-Surface Cleaner, dar eu folosesc una care scrie Kitchen Cleaner sau ceva de genul ăsta. Nu am găsit-o, dar presupun că o să o aducă, doar că s-a deschis acum nu de mult timp, așa că nu cred că au încă toate produsele acolo. Miroase foarte bine și au și alte culori, deci alte mirosuri, tot așa frumoase. Eu iau câteodată de asta, câteodată mov. Sunt toate foarte bune. Iar aia de bucătărie este și mai bună. Mai departe, asta deja am deschis-o. Iau aceste prosoape de bucătărie. Sunt foarte rezistente și îți ajunge o bucată să ștergi toată masa. Îmbibă foarte bine apa. Așa că asta e un must have. Câteodată eu chiar le puneam pe astea în geamantan și veneam cu ele din Cehia, pentru că am nevoie de ele. Așa, mai departe, din seria ce cumpăr des, sunt aceste hangers, umerașe, care le folosesc. Mie îmi place să am toate umerașele la fel. Am început prima dată să-mi iau tot așa un pachet din acesta, dar cu 10 umerașe, cred. Doar că ele erau din acelea fluffy, așa, negre și cu păr pe ele, nu știu cum să vă spun. Și ele arată foarte frumos și foarte poș, doar că cad scame din ele și în garderoba mea zici că este praf în fiecare zi, zici că ar trebui să spăl, să șterg praful în fiecare zi înăuntru, chiar dacă o am închisă, tot se face praf de la aceste umerașe. Așa că am schimbat, acum am început să iau de astea din plastic. Mărimea este la fel, deci nu pare ciudat în garderobă și cred că cu timpul o să iau câte 5 din astea și o să le schimb cu celelalte. Mai departe, din lucrurile care deja le-am folosit, sunt aceste honey salt cashew mix. Nu e mai cashew, este cashew și alune. Așa arată. Sunt super bune. Mult bine. Chiar sunt super bune. La asta nu vă spun prețul că nu mai știu, dar probabil nimic. Wow! Nu era ceva foarte scump. Mai departe, ce mi-am luat de acolo și nu mi-au de fiecare dată când merg, dar ce am găsit foarte interesant sunt aceste tăvițe. Eu o să le folosesc pentru sushi, fac acasă sushi foarte des, așa că mi-am luat 2. Probabil trebuia să-mi iau 4. Uite că am bonul aici, pot să vă spun prețul. Deci, prosoapele sunt prosoape XL și costă 11 lei 50 de bani. Ce mi-am mai luat? Umerașele costă 15 lei 5 umerașe. Cred că e un preț destul de ok. Și sunt și rezistente, să știți. Tavă de servire, 2 bucăți, una cu 5 lei. Adică 5 lei. Și ce mi-am mai luat este această ladă, acest coș pentru rufe. Eu aveam unul și mi s-a rupt. Și este foarte rezistent acesta, din câte văd, da, nu știu.
Și lada a costat 30 de lei. Detergentul 8 lei. Și este chiar foarte bun, adică și grăsimile le luați cu el și de toate. Ce mi-am mai luat? Sunt aceste unghii de Crăciun. Nu știu dacă o să le folosesc. Sunt așa cu Moș Crăciun, roșii, dar au costat 4 lei și 95 de bani. Posibil să le folosesc de Crăciun. Nu o să-mi pun, eu de obicei nu-mi pun unghii cu gel. Am încetat să-mi pun acum vreo 2 ani, cred. De atunci, dacă mi-am pus o dată, poate pentru o nuntă, dar nu știu, nu mai vreau. Și încă un lucru. Este acest set DIY de făcut tăviță și o vază. Vază sau cred că poate să fie și suport pentru lumânare lungă. Chiar vreau să încerc. Îmi plac și culorile și o tăviță așa pentru accesorii când le scot seara, să nu trebuiască să le pun direct la loc, pot să le pun lângă pat în tăvița asta sau la baie, nu știu, încă văd unde o pun. O să vă arăt când o să fac. Așa, și asta cred că... nu, stai să vă arăt încă ceva. V-am spus, cred că este încă Action-ul ăsta din București încă foarte nou și nu au adus toate produsele care sunt eu învățată să le cumpăr de acolo. Dar un must-have este acesta. Nu l-am găsit acum, poate o fi fost și nu l-am văzut eu, dar data viitoare chiar o să cumpăr, dacă o să găsesc. Și sper că o să aducă, dacă n-au adus până acum. Este Fix and Go, un fier de călcat la sticlă, așa îi spun eu. Tricoul care poate să fie foarte necălcat. Și sprayați cu el, dar eu nu prea mai am, așa că nu o să vă arăt. Dați de 2-3 ori așa și tricoul se îndreaptă. Sigur, nu este călcare la dungă, adică să nu credeți că acum este wow. Dar este wow pentru când sunteți în grabă, nu aveți timp să vă călcați, doar sprayați puțin. Dați cu el, cu tricoul de câteva ori, faceți așa și chiar este foarte bun. Deci sper că o să fie și aici, pentru că o să cumpăr test. Ok, și asta este totul ce am cumpărat din Action și Sinsei. Sunt lucruri, cred că, foarte utile, adică nu am cumpărat ceva care să nu am nevoie sau să nu-l folosesc. Și nu-mi place să cumpăr, pentru că mie nu-mi place să cumpăr, nu mai îmi place să cumpăr lucruri care nu au nicio folosință. Înainte îmi cumpăram de toate, dacă era ieftin, era super. Dar acum chiar vreau să îmi cumpăr lucruri care chiar o să le folosesc și încerc ca la Crăciun, de exemplu, să nu cumpăr decorațiuni care nu au niciun sens, adică doar așa, doar să fie și să se strângă praful. Dar cred că căni cu motiv de Crăciun și să nu fie așa de kitsch sunt tamam bune. Pot doar cana asta să o pun pe masă și este o decorațiune foarte frumoasă de Crăciun. Noi avem foarte multe decorațiuni în sensul de Lego, adică tot ce avem de Crăciun ca decorațiune este din Lego, aproape, în afară de globurile pentru brad. Așa că nu trebuie să mai adaug și eu, nu știu, niște omuleți și chestii în plus pe masă și prin casă. Deci cred că cel mai util lucru este să luați lucruri care deja și așa le folosiți în fiecare zi și să fie cu motiv de Crăciun. Asta e cel mai simplu și cel mai, să spun așa, ecologic, nu chiar, dar na, mă înțelegeți, cea mai fain modalitate de a fi în spiritul Crăciunului, dar să nu strângeți plastic în casă care nu vă trebuie. Ok, asta a fost tot. Sper că v-a plăcut un haul rapid din Action.
magazinul meu preferat. Spuneți-mi dacă voi ați auzit de Action, dacă mergeți la Action și dacă v-a plăcut ceva sau ce nu v-a plăcut acolo. Și ne vedem la următorul videoclip, care poate o să fie mai mult de fashion, dar nu știu că sigur. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Dacă o să-mi dați un subscribe, vă sunt recunoscătoare și like. Și sper să ne vedem la următorul videoclip. Pa, pa! Already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away.